arhitecturale, urbanism. E mult spus arhitectural, e mult spus artă. Asta nu este nici artă, nici măcar artă decadentă. Asta e o porcărie. Cum a titrat un cotidian. Porcăria de la Muzeul de Istorie. Așa a spus un cotidian. Făcută de niște oameni care nu au mai mult, dovedesc că în creierul lor nu au decât goliciune, exact așa cum l-au dezgolit pe împăratul Traian. Împăratul Traian a fost și va rămâne un mare împărat al Romei, strămoșul nostru, așa. Strămoș al Europei, că el a adus apa caldă și apa rece în Europa, domnule. Dar strict pentru noi este cel puțin 50% din poporul român. Unul este Decebal și celălalt este roman. Bădița Traian. Da. Așa. Dar prin această lucrare obscenă dovedesc goliciunea spiritului și creierului lor. Ați înțeles? Asta e autorii, dar cei care au aprobat Ministerul Culturii, condus de un maghiar, Direcția de Cultură București, Primăria Generală cu Direcție de Cultură. La ăștia mă refer acum. O complicitate. La ăștia mă refer acum. Da. La ăștia m-am referit adinauri. Ați înțeles? Da, e trist ce spuneți. Și vreți un protest special pentru această mascaradă? Da, este redactat în minte, doar să-l așteptăm pe hârtie și o să vină cineva, o să vin și eu să-l vadă pe care vreau să-l traduc în spaniolă și în engleză. Acum sunt și spanioli mulți în țară, cu meciul ăsta, da? Ăsta e motivul pentru care o să fie tradus în spaniolă, așa, ca să vadă că față de această măgărie sunt și oameni care încă nu sunt degenerați și protestează împotriva acestei lucrări ordinare. Este o agresiune la adresa mentalului, nu numai al artei. Și a sufletului românesc. Și a sufletului românesc, da. Dar și a artei europene, până la urmă, că în Europa așa ceva nu se poate imagina. Închipuiți-vă că mai ales românii ardeleni s-au opus maghiarizării, dând nume la copii de împărați romani, care nu puteau fi traduse în maghiară. Dacă erau nume creștine de Ianoș... Ion Ianoș, le făceau maghiarizare. Automat devenea Ianoș. Dacă era, Ivan, Ișvan și mai departe. Dacă era nume de Petre, automat devenea Peter. La numele de roman n-aveau corespondent în maghiară. Motiv pentru care românii ardeleni, în mod special, dădeau să reziste maghiarizării și au pus la copii nume latine, nume romane. De împărați romani. Da. Octavian Tavi, Tiberius Tibi, Traian Ulpiu. Închipuiți-vă că zecile de români ardeleni și din sudul țării care poartă acest nume de Traian, acum se simt dezgoliți. Pentru că patronul numelui lor, împăratul Traian, este prezentat în pielea goală. Vă întreb acum, noi am avut, tot asta s-a întâmplat sub cei trei, am înțeles, sub cei trei, da, dar acum vă întreb la fel în completarea a ce a spus dumneavoastră, fiindcă aveți dumneavoastră așa un spirit de profunzime în analiza istorică a fenomenului. Și am studiat. Și ați făcut unele legături. E posibil. În primul rând am studiat și datorită profesiei, după aceea am și meditat. Ce studiați? Jurist. Jurist sunteți. Bun, dar vă întreb, la ministrul culturii maghiar, 3 miniștri culturii am avut până acum, sau 2 cât am avut sub guvernarea care tocmai s-a încheiat astăzi. E posibil ca în Budapesta, fondatorul hunilor care au venit din stepa asiatică și s-au fondat și ei la Budapesta, să-l faci pe Otilo al hunilor în halul ăsta, deci ministrul român al culturii la Budapesta să aprobe. Ar fi posibil? Nenorocirea este că și românii și maghiarii pe aspect de artă la ora actuală sunt toți o apă și un pământ.